Salutare, tovarăși! Mi-ați venit la ora de stream. Pe mecoanat, cu mecoana, Palora, adică eu! Ce aminte că suntem pe Streamlabs cu chat-ul acum. Yay, I guess. Continuăm cu multiplayer-ul de Divinity 2 Original Sin. Din păcate doar eu cu tovarășul Roland, care în continuare nu are microfon. Nu știu ce căști cu microfon de calitate. Nu trebuie să fie calitate, nu să te auzi deocamdată. Important este să te auzi, să nu-ți băzie. Dați-mi un moment, tovarăș, să pornim una altă. Salutare, tovarășul Ptaha, bine ai venit la stream. Salutare, tovarășul Skills, bine ai venit și tu la stream. Salutare, tovarășul Geogaming, 169. Ce ți se pare așa tare jocul? Multiplayer-ul? Ideea? Unde ai jocul? În Steam, acolo e jocul. Yay! Din păcate, tovarășul Lavrsss-ul este ocupat cu viața reală, deci să fiu eu cu Roland doar o vreme. Și dacă țin bine minte, Roland este... O să poată să dea foarte mult, că lui seara îi se taie accesul la calculator. Zici că, din păcate, să fiu doar eu care încerc să fac toată discuția asta. Să vă țin entertained. Plays a game. Puteam să mai umblu un pic la chat, dar n-am realizat decât acum că YouTube are un chat de căcat, deci un chat diferit folosește altă idee de chat decât ce avem. Launcher, îmi place că launcher-ul s-a pus pe partea asta la alta. Suntem pe definitiv, da? Definitiv. Teoretic. Teoretic. Și am văzut codul să l-am luat. Alternativ, poate ar trebui să într-o zi cu soare să-mi aduc aminte de fiecare dată când pornesc în jos să schimb setările audio pe ce fi. Se vede. E viu, trăiește, ma! Sper că ziua de vineri vă găsește ușor, tovarăși. În funcție de când terminăm, o să continuăm și cu un pic de... Are ne multiplayer? O să continuăm cu un pic de... Cum mai zice? FTL! Cu un pic de FTL. Ne am văzut oamenii codul magic. Depinde cât terminăm. Vedem dacă tovarășul doar ne-a mințit că el nu mai are acces la calculator. Da, două idei. Am uitat să vă pun pe vot, dar cu două RPG-uri am zis să vă pun și altceva la votat pentru jocul următor. Puteți găsiți în secțiunea de community a canalului. Votul pentru jocul care să fie în paralel cu Witcher 3, pe lângă Divinity 2, că Divinity 2 nu ne putem baza pe el. E cam rar. Aha! Întâlnesc o Silvie! Tovarășul Lavrsss-ul. Doamne Lavrsss-ul. Roland, ai făcut ceva? It's mine. Avea cizme. Quite well again. Then we make another attempt. Trebuie să văd dacă e chat-ul potrivit. Chat-ule, party chat. Local chat, party chat, whatever, nu contează. Roland, zi ceva pe chat. Confirmă că mă auzi. Ok. Am uitat cum arată inventorul jocul ăsta. Silvia n-avea cizme. Avea cizme care cer 11 inteligență. Din ceva motiv. Ce ai făcut, Roland? Să-i ceva în chat, Roland. Obviously. În chatul jocului. Nu top chat, dar nu să fie top chat acolo. Trebuie să fie live chat. Da, mă aude. Ok. Bine că ai scris în ambele părți. Party. Am observat. Ce-s cu cizmele lui Lavrsss-ul? De ce nu poate să le pună în afară de că n-are level? N-are inteligență 11. Lasă, mă, ți-se cu el. Ce ai făcut? Soon I am quite well again. Then we make another attempt.
Din păcate pentru că Roland n-are microfon, că... Lenea! Small Masterwork Room. Ia auzi, mă, ce are Lavrsss-ul ăsta pe acolo cu inventorii? Cred că e eroare de la salvare. Damn. Are ceva care îi dă 11 inteligență? Wits. Nu are doar wits. Tovarășul Lavrsss-ul. Am eu inele care îmi dă inteligență? You are quite safe. I am so glad. Nope. Leadership. Am leadership. Am amuletă care îmi dă inteligență. Constituție. Interesant. Foarte interesant. Îmi place că pot să le pun pe alea. Divinity ăsta, aș putea să-i dau lui amuleta. Deocamdată. Am ceva care îmi trebuie și mie inteligență? Are grip. We have help. We survive. Dacă mă și găsesc. We leave. Ce e asta? Stuff. Am uitat cât oribil e inventorul meu. Fine. Femeia. Deci era deja la mine. Știu ce am schimbat. Damn, unde s-a dus? Nu, s-a dus. Micromanagement. Shoes. Ok. Problema rezolvată. Ce-ai cu incarnatul ăla? Ce ai făcut? Ce cituri ai băgat, băi? De ce ar fi eroare de salvare? Tu ai umbrat ultimul pe el. Gali. Bă, dacă am inventorul meu oribil. Ia uite să urc. Danzo. Nu aș avea masca asta? Ce mască e asta? Bedazzler. I know I trust them well. What? Ce ai făcut între It timp? is good. I see it. Eu am ceva pe față. Weird. Foarte weird. Am ceva mască peste mască. În la 10 primești legendări incarnate. I see it. Unde ești tu level 10? Eu sunt level 8. Și Silvia level 8. Cred că și tu ești level 8. Asta, ai summon-ul de 10. Ok, nu mai. Da, bine. Cum zici tu. Cum ai tu summon-ul de 10? Vezi când îți pui punctele într-un singur loc? I know I trust them well. Întrebarea mea e de ce am eu fața asta. Weird. Foarte weird. We have help. We survive. And soon we leave. A fost ceva update la joc și nu știm noi. It is good. I see it. Ia să văd afară, poate un reload la zonă ar face bine. Ouch. Mai departe. Până cât poți să stai că fac divers, ca să știu. Să știu! Buddy! Oh, hey! Hey! I thought you might be Emmy. It's nice to see you. I think I love you. Măcar cineva mă iubește. Da, tu vezi cum am eu fața mea? N-ar trebui să fie așa fața mea, nu știu ce-i cu aia pe față. Dumnezeu... Nu știu cum merge și dat.
făcută? Nu înțeleg. Nu înțeleg ce ai făcut, tovarășul. Ce moduri ai pus că a stricat tot? Ar trebui să fie acolo pe cap, nu? Chestia de shapeshift. Food. Sau e skill, nu cred. Și chestia de shapeshift arăta diferită. Nu e la tine cumva? Unde ne băi? Că nu mai văd prin inventorii. Cine a avut ultimul? Prințul? Wooden Touch. Adică poate, dar nu. Uite aici. E la mine. Cică. Hai, turning 12. I guess. Nu, cam asta. What the fuck? Nope. E ceva care să pune și deasupra fețelor. Am mai pus tu ceva moduri? Au făcut update-ul la moduri? Cred că asta e de la... E considerată fața mea, nu știu de ce. Dacă s-a stricat modul de estetică, probabil asta e problema. Dar nu e nimic de echipamentul pe care l-am eu. Și eu n-am transformări la magiile mele din câte știu eu. Dă-i un restart la joc, ia să vedem dacă aia rezolvă problema. Verifică modul. Ne, oare. Edge of Fear 3. Că putem să așteptăm, doar 11 minute. Nu știu ce am ieșit din joc complet. În același timp poate trebuie să verific și eu. Divinity. Workshop Content. More character colors, free pet, infinite spirit. Mă anunț când ți l-ai făcut. Pam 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 pam. Pararam pam pam param pam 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 pararam pararam pararam. Că și așa nu mai a rămas nimeni pe chat. Asta e problema cu modurile și multiplayer-ul. Probleme. Alternativ îți scrii pe chat-ul de pe YouTube până din nou. Eu nu pot să fac caracterele mele cumva. Profiles. Ai doar profilul pe lor. Story. Single player. Story mode tactician. Classic, bă. Care avem muzica jocul ăsta. Nu are ele. Uite. Și acum nu mai știu ce face rolul. Nu șterge modul. Vrei și tu să vezi dacă o zis update-uri, verifică, repornește jocul. Repornește-ți jocul. Aia zic. Că poate nu porni modul cum trebuie. Eventual pornește-l, activează-le și dezactivează-le pe toate. Dezactivează-le pe toate și reactivează-le pe toate. Ca să le redownloadeze dacă s-o schimba ceva. Poate.
În rest, tovarăși, pe voi ziua de vineri cum vă găsește? Sunteți fericiți de nou update, între ghilimele, de World of Tanks? Și de aia care a spus botul că a zis, oh, da, o să facem maraton să ne dea Skoda T25. Nu, o să vă dea un schimb pentru Skoda de T25. Dacă cumpărați Skoda T25, sau chiar dacă Skoda este T28, And now, wait. ok. Noul tovarăș ne urmărește. Salutare, tovarășul! Bine vin la stream. Teoretic, poate, vedem dacă merge. Nucleotide, e bine. Chiar de soundtrack-ul bun jocul ăsta. Nu vezi actualizări noi? Repornește-le iar, tovarășul Roland. De timp eu cu ocazia asta aș putea să mă joc cu fereastra de chat până faci tu ce-ai de făcut. Da, dar mai încolo, până mai încolo să stau cu fața aia de copac pe mine. Nu-mi convine. De ce să-mi convine? Unde ne vei... Amen... Streamlabs, ce lux. Tovarășul Difo, că doar mileni să zic restul. Go to dashboard. Deocamdată avem probleme cu moduri. Yay, sau cu jocuri. Yay, sau cu toate. Chat box. Ai, vreau să schimb ceva. Nu știu ce. Că dintr-o dată nu s-a de multe lucruri pe care pot să le schimb. What the fuck? Hi chatbot. I guess. Mai nu sunt foarte multe lucruri pe care pot să le fac aici jocurile. Manage themes, poate. Sunt foarte fericit cu chat-ul ăsta. Build your own custom. Nu mă interesează fucking custom shop. Jesus Christ. Vreau să mă uit la chatbox și vreau să pun să apară acolo tot fucking numele ăla mai mult puțin. Ocazional o mai joc Star Wars Battlefront 2. Foarte rar, că în general sunt nesatisfăcut de el. Mi se pare slab. Cum am zis, activează-le pe toate, dezactivează-le pe toate, reactivează-le pe toate, repornește jocul, mă anunți. Make it a little pretty, I guess. Boxed ar mai mișto. Twitch ar mai mișto? Test, să vedem. Yeah. Twitch arată mai ok, cred, poate. Shop subscriber mai și modele de bani aici. Subscriber nu ne trebuie, că stai pe YouTube. YouTube nu are subscriber. Tovarășul pe ta, bine ai revenit. La pauză. Bine ai revenit la pauză. Hai. Disable custom relay, enable beta TV. It's fine. Am avut probleme cu moduri. Yeee! Asta este riscul modurilor, tovarăși, de fiecare dată, întotdeauna. Și care-i soluția? Și la ce mod scrie asta, tovarășul Roland? Divinity 2... Bad face... Nu știu, să vedem cum ești cu Lavrsss-ul. Poate să fac mâine un stream așa diferit. Dar nu vreau să schimb. Ai, fine, mai punește jocul de codul. De ce, pita, vrei să vii mâine să faci prezență? Bate gândul să încerc un pic de... să mă întorc un pic de la FDL. Stai să încerc de la început.
Că... Caca. Aia, nu? Noi avem probleme cu modul la Divinity, fără Lavrsss-ul, doar eu pot să vorbesc singur multiplayer. Deci cu prietenii. Atunci de ce intri, băi? Ce curiozitate ai tu? Oh, a venit trădătorul! Vai, miracol! Vai, miracol! E faza e Roland, comerț. De ce s-a stricat acum? Ce-ai făcut? De ce fix acum? Nativ poate după ce am folosit masca. I trust them well. Mi s-a făcut fața. Da. Cine te crede pe tine? O minciună, o iluzie. Trebuie să dau asta înapoi la Lavrsss-ul. Da, hai. Să-și pun cizmele și pantalonii. Cred că Lavrsss-ul a rămas fără. Amiru. Stăm pe local check, Milena să schimb, ca nu știu. Ok, fine, whatever. Ce avem de făcut? Unde trebuie să mergem? Tovarășul Vișinescu. Salutare, bine este. Am dat click. Flexit. Din păcate pentru noi... Trebuie să pui plaghet măcar. Din păcate pentru noi, tovarășul Lavrsss-ul șomează, deci să fim doar doi. Jurnal. Joc prea multe fucking RPG-uri. Jurnalul altul complet diferit de jurnalul Witcher 3. Take initial finds came from Reaper's Bay, Divinity Chronicles. A rare prey. Companions. De ce sunt astea închise? Da, am scos. Fine. Și astea. Active. De ce sunt quest-urile închise active? Must escape the fort. Find a way of the island. Poate asta? Cât aha, Vișinescu, vale, cum vă găsește mai ziua de vineri? Tovarășul Difo. The Burning Pigs! N-am făcut Burning Pigs? Da, poate cu altă ocazie. Scrie pe local, nu pe party. Trăiește! Nu era la muncă, nu era ocupat tovarăș. Am zis, băi, Lavrsss-ule, tu nu mai aveai cizme pe tine, nu mai aveai 11 inteligență, what the fuck? Ce s-a întâmplat? Mergem doi. Abia am început, am bug-uri. Asta e fața mea acum, până mergem la barcă. Bug-uri de moduri! Și tu n-aveai ci că 11 inteligență să-ți pui cizmele. Și mânușile. Trebuie să-ți dau eu medalionul meu înapoi. Din ceva motiv. Să mergem la barcă. E sigur? Bine, hai la barcă. Unde e barca? Aia de sus? Cum ajunge la barcă? Hidden Treasure. Eu că văd cufrul de cu moara scrisă. Ascunsă dacă era un luat. No, băi, tovarăș, mi-a venit și mie mâncarea. Food. Food. Food.
A revenit. Eu nu ți-am văzut să ai mânușă. Mânușa ta nu-ți dădea niciun inteligență. Și n-am văzut să ai ceva în rucsac care ar avea inteligență. În echipament. Poate l-ai lăsat pe rolul să te abradeze și rolul nu a sesizat bonusul ăla de inteligență. De-aia poate să nu mergi. Nici la cumpărături. Abandon camp. Am uitat cum ne poate să faci călătoria fast travel în jocul ăsta. How do I fast travel? Ruin Castle, Dragon's Beach, Fort Joy. Care e? Unde e? La ancoră. Ancoră. Abandon camp. Travel! Păi da, atunci tu ai rămas fără. Fără mânuși, fără pantaloni. Că nu mai puteai să spui că trebuia să faci level 11. Am dat o amuletă de la avea cu 11. 1 inteligență. Ți-am pus-o pe aia. Și plus 1 Lucky Charm. 6 Magic Armor, 10 points resistance, 1 inteligență. Aia. Unde suntem? Cine trebuie să vorbim? Ce trebuie să facem? Coborâm jos? Unde e rău? Nici mai acolo. Lavrsss-ul, ia o să te folosim. The clock. Inel n-am văzut care să aibă inteligență. Nu la mine, nu la tine. Wits și altceva, Constituție. Hai, vedem noi după aia, dacă pierd inteligența aia. Ce faci tu? Complici toată situația. Fine. Fine. Da, gata? Nu știu cine a luat asta. But I guess. Medium finis poți. Ți-e trebuie la râs. Era pe cineva pe nimeni. Acolo să fie. The game blocked by physical. A, da, l-am omorât pe ăsta, așa e. Și pe ăștia. Ia, l-am omorât pe ăla și pe aia. Melody. Well, quite a mess you've made here. I'm Melody, and you're... She steps forward, grabs you behind the neck with alarming strength, and pulls you close. She sniffs twice, her nose at your ear, then bites, piercing the lobe with a needle-sharp fang. She releases you and grins, running tongue over teeth. Ăsta e planul, tovarășul Lavrsss-ul. God woken. Au. Dacă aș vedea chat-ul ăla, dar nu văd chat-ul ăla. Că jocul mă urăște. Am reușit să fac să pot să vorbesc și eu și cu Lavrsss. Yay! Era și bine. Da, eu n-am auzit de Melody, cred. Poate era de unul, dar nu mai țin minte pe unul așa că... I can tell a lot from a little taste. The carnage on this beach nearly speaks for itself, but... still, one can't be too careful. Okay. She leans back, looks you over, and smirks. So, God woken, you're what gets some of us out of bed each morning. What do you make of that? Vreau să văd imaginea de spate a puzzle-ului. Well, first things first. She peers at you closely, a knowing squint in her eye. Păi cred că aia a fost stricat tot. Roland. Că ai umblat la scripturile alea.
Dacă merge, accept asta. Păi, dacă pot să-mi schimb fața, totuși. Tell me, which of those little gods did you meet? And what did they teach you? Little gods. Cam multă credință, They're free to smite me where I stand if I'm wrong. Cred că m-am auzit asta data trecută, dar a She fost atât de cocks mult her timp. head 2 and săptămâni la Lavrsss-ul și ceva. 3. De când am mai dat. Și eu, Her tir eyes muier. go wide. Sau tir, care fi? Go on then. Show me what he taught you. De ce ești așa surprinsă? I don't. Now go on. Vezi pe mine. Perfect. You really are God-woken. Așa o fi. I'm happy. Oh, how unbecoming. Come then, we set sail, your destiny awaits, etc. Am nevoie să fii mai specifică de asta. Nu știu de ce destin te referi. You'll have to ask the Meister about that. She's dying to meet you. Melody beckons you to the boat. After you, darling. If you choose to leave the area after this message, you will not be able to return again. Your open quest will be closed and archived. E sigur că nu mai avem nimic de făcut, Roland. Ce mai Boat first, questions later. Nope, nu e sigur sau nu mai avem nimic de făcut. Cum ar fi să ieșim iar în arenă să ne batem unul cu altul. Pentru recompensă. Ok. Deci, tovarăși, dacă mai era ceva de făcut, e vina lui Roland, e numai vina lui, el a jucat jocul ăsta de mai multe ori și el refuză să vă ofere mai mult conținut. Melody grabs the vessel with two hands and pushes it into the water. She hops on board behind you. God-woken. Wait till she finds out. Salty water mists your face. Your skin prickles in bright, warm sunlight. The boat bobs forward through the water, and Fort Joy shrinks behind you. Cool. Palora has initiated a ready check. Are you ready to move on to your next evasions? You may be unable to come back. Level up. Tired but victorious, the party made for the Lady Vengeance. The horrors of Fort Joy behind them. They arrived as sorcerers. They left as God-woken. The fate of this God-forsaken world now rested on their shoulders. Or at least on the shoulders of one of them. Între timp, eu să încerc să mănânc un pic, că zlihni de foame. Vreau să iau un pic de șnițelul ăsta. Am ajuns acasă și am zis, mai am cartofi, mai am deschis frigiderul, canci, nimic. Kisses your cheek and carries away the smell of blood wafting up from the deck. In the distance, Fort Joy looms. Frigiderul meu gol. Știi ce mă gândeam că am ceva în el? Că doar eu sunt ăla care îl umple, dar... Avem un prosop pe undeva. Și cu prosopul pe undeva am rămas. Pe tine așteptăm. We made it out of the fort at last. You know, I can't help but wonder if all those people needed to die, though. Opțiunea selectată mai mult timp, tovarășul Roland, ca să vadă și ceilalți care se uită la asta, ce alegere faci. Și să aibă timp să o și citească. Nu doar tu. It looks as though our freedom costs some people dearly. Problema lor. Don't stand between a prince and his principles. The Magisters learned that the hard way. Onward now. The sooner Fort Joy disappears from the horizon, the better. Perhaps the Seekers need help manning the ship. Interesant că pe Lavrsss nu l-a pus. Nu i-a zis dialogul lui Lavrsss, sunt foarte ciudat. Nu știu de ce, dar... Făcut asta.
Ok, stai așa. Go! Zi, bagă, să fie, să treacă. Mă prind după prosoape. Well, it's a fine sign that the barbarian floor is destroying a tree and turning into a boat. Grotesque, but well, look at it. Where's... A floating nest, surrounded on all sides by salt water, pure poison to a tree's root. The great acorn could never reach us out here. Well, yes, of course we'll continue our research, Quercus. We're not monsters. Still, I must admit you were right about the shield. It proved to be more than adequate. No! Yes, it seems our shield is still here, Quercus. How does something so large and ungainly sneak up on a person? You give the giants too much credit, Quercus. I think the salty air has addled your mind. It has certainly been useful, but elegant, kind, surprisingly attractive. No, we have no time for your fawning. We may be safe, but the world is not. Come, we must return to our research. E atrasă de tine pisica schelet, mai Roland. Și acum pe mine mă apucă suisule. De ce e cineva mort aici? Hello? Dead Seeker. Iar încep. Sunt la conversație. Ascult. Și mănânc. You know their names, Malady. Can't you even pay them that much respect? Gareth inhales sharply, then catches you out of the corner of his eye and smiles, barely. Our guest stirs. Welcome, Godwoken. Glad to see you safely aboard. Godwoken. Very glad indeed. Too many. One too few, actually. Alexander, he's alive. Cum naiba? Apparently, you didn't hit hard enough. He's in the hold below decks. Unconscious, but alive. Yes, we certainly had better, but the ship won't move. She's mute. We need to free her tongue. What? Yeah. Cine-i mută? This is barbarous magic. Expedient magic, actually. The ship is made of live wood. It has the spirit of an elven ancestor tree within it. It seems Dallas has found a way to bind that spirit to her. That means only she can control it, unless we can find a way to break the bond. Ah, barca. The Seekers, the survivors of us, have been combing the ship from bow to rudder. It hasn't been easy. This place is laced with dark magic. These Seekers have such a limited skill set. We lost a man in the search. Malady might not appreciate that, but I do. And I hope you do too. I'm sure the Godwoken will be able to get the ship moving. They kind of like to feel useful, don't they? Hopefully, you'll never have to find out. The ship creaks beneath you. Somewhere on board, there must be a way to get it moving. Let's explore carefully. There must be a way to take control of the ship. Okay. This was a Magister ship. Let's proceed with caution. Who knows what they have hidden away below decks? Și Lavrsss-ul întotdeauna e grăbit. We need to hurry. Every idle moment gives the Magisters more time to attack again. We need to hurry.
Chapter 3, One Eye the God Woken. Găleată cu apă. Think, damn it! Where would a magister hide something? Off we go then. Here we go. Da, level up. Cu ocazia asta să nu uităm. Level me up, me hearties. Ar mai era butonul pentru level up în afară de... Cred că e... Lavrsss-ul îți dau inteligență să ai 11. Asta e problema care Lavrsss-ul de aici. Mă gândesc că Lavrsss-ul ar vrea inteligență. Base attack, Constituție, with memory, încă un slot. Fitness based weapons, strength, lift and carry, heavy items. Wits, critical chance, initiative, spune și wits. La skill-urile noastre. Geomancer. Zic că merg pe... Ce era? Aer? Și am ajuns la Geomancer 4. Alternativ. Think, damn it! Where would a magister hide something? Indru Fist. All water damage. Nu mai știu ce magie. Am o tonă de fulger. De aer. Am pământ, am apă, dazzling bolt. Nothing on any of the dead bodies. Maybe there's something below decks. Nu mai știu în ce să mă specializez și eu pe una. Next level costs one ability. Fireball e cool. Ritmul ăsta ajung să mă specializez pe prea multe. Deja am prea multe puncte date aiurea. Aia. Aia turci, level 1. Lavrsss-ul lăsăm pe el să vină. Când are el de făcut își pune el acolo. Nu mă am chef să umblu la caracterul lui. Să-i fac level up-ul. Teoretic. It's fine. 1, 2, 2, 2. Hai discut cu Melody. Unde e Melody? Stai că nu mi se mai mișcă camera. Am văzut butoane. Jos. Ciao. Ok. Da. Nu mai era lipită camera de caracterul meu. Melody, ce atât. Welcome aboard. Pardon the condition of the place. Wild party last night. Yet you appear no worse for wear. Ready to set sail, I presume? Dying to hear them, pure breed. Cine este maestru? Meister Siva is one of a rare breed. She'd do anything in the name of a cause, and her cause happens to be you. She's desperate to meet a living Godwoken. She'll be exceedingly pleased we're en route. We'd better not leave her waiting. She's a bit particular. Nu-i toată lumea. Plus că nu a fost foarte apropiată. She's the founder of these seekers and she's powerful. That means something when I say it. Dacă zici tu, așa e. Tot nu mi-ai spus rolul până la ce oră poți să stai, ca să știu. Your kind can reach astounding heights. Meister Siva can help you do just that. Promisiuni. Unde mergem? A place called Driftwood, host to putrid fish, putrid dwarves, and Meister Siva herself. Până la 10? Ok. You'll probably find it quite comfortable. Nu știu dacă am chef să joc până la 10, dar vedem. Wide comfortable. Ok. Sticlă de vin. Dupădine. Ok, hai că pot să schimb fața de aici? Matis. Ce e Matis mort? Matis este mort. Jos. Jos.
Ne. Uite mâine. Casper! Casper e vânzător. Cărți de necromancer. Nu trebuie. Jos în continuare. Acolo. I've spotted something. Da. Cred, poate. Oh, eu am trecut pe lângă o lamă. Honey. Facial features. Asta era. Ne. Wait, what? Cancel? Aia mi s-a stricat fața complet. Nici eu mi-aduc aminte care era. 12, 13, 14, 15. Eu cred că a fost ceva update. 1? Cancel. Ok, aia? Nu mi-e ce față e aia. Buu! Vezi ce ai făcut, Roland? Nu mai bine ta. Glory is... nice try. No, will not, honey. Cred că era unul, dar unul are ceva tatuaj care nu-mi place. Eu cred că a fost ceva update care a frecat 8? Ați fi 8. Sau 4, cred că era 4 mai degrabă. Altceva nu cred că am schimbat. Danzo, cred, nu era. Nu era chiar 8. Te lăsăm deocamdată așa. Nu-ți mulțumit, dar să zicem. Am... Asta supra. Neau. Vezi ce ai făcut? Cred că e doar camera diferită. Instrumente. Am instrumente. Whatever. It's fine. It is fine. Next. Ce mai avem de făcut? You'd be swinging from the end of a rope, not locked up in here. Magister Ranley, Corker's mate of the Divine Eminence vessel, Lady Vengeance. You keep saying that. It won't save you. Știi ce nu se mai... Nu mai pot să leg pe Lavrsss-ul de mine. Weird. Foarte weird. Aia. Cred că era poate prea departe. Bine, nu trebuie să vorbim și noi cu cineva, cu altcineva. Bishop Alexander lies supine on a bare wire cot. Though unconscious, his eyes are only half closed. His swollen jaw hangs open at an odd angle. Bruises swell beneath his eyes, and a shallow gash zigzags from his right ear down to his beardless cheek. Unconscious, he looks more boy than Bishop. Someone has wiped the bishop's hands clean and folded them neatly over his abdomen. They rise and fall in shallow, jagged swells. You can't quite make out the details. You need to get closer. Magister Ranley, Corker's mate of the Divine Eminence vessel. The Seeker flexes her arms stiffly. Her joints audibly pop. She sees you draw near. I owe you, Godwoken. Without your help, I'd likely still be a prisoner around here, not guarding Alexander the bloody divine himself. Ai luat ce era în podea, că am văzut ceva invizibil în podea, ceva ascuns acolo. Eu sau Lavrsss-ul. Laying her hand on the back of her neck.
Valuable bargaining chip. We're a big bloody target on our backs. We took their leader and their flagship. The Hammer won't stand for that. She'll be hunting for us. Altcineva important? The Seeker throws a toxic look at the imprisoned Magister. Hardly. She's just some deckhand. If it were up to me, I'd tie her to the main mast and use her for arrow practice. But Malady wants her alive for now. E rănită, a fost capturată? I wish. No, the Magisters kept me chained to the bulkhead. Arms held above me head, feet barely able to touch the deck. Now my joints are paying the price. Ask where the Magister kept Seeker prisoners locked up. No, they had us down below, chained up in the dark. But the Reds were up to something in here. Ceva divers, acum sunt aproape sigur că și lui Lavrsss-ul s-a schimbat icoana, s-a schimbat fața. Maybe it was just the lack of food and rest playing tricks, but I swear I heard chanting and horrible moaning coming from here. But when we broke free, it was empty. N-ar trebui să fi fost un mod care modifică NPC-uri? Good luck getting anything out of either of them. Our special guest is out cold, and the other one ain't in much of a talking mood. All right then, just don't make me regret it. Modul ăla vechi. Ce mod vechi? Nu știu despre ce vorbești. Folosește subiect în propoziție, tovarăș. N-avem mai multe opțiuni? Eu nu mai pot să fac cum aveam înainte. Fața ca fapt divers, deloc. Ceea ce mă duce în eroare. Ce ultra tablou ăla. Deci au toate... Weird. Weird. Mai weird decât weird. I guess. De ce e magistratul aici? A young magister paces around the brig, fussing over Alexander's unconscious form. She leans over and applies a damp cloth to his brow. She notices you observing her. She straightens her back and sets her jaw in a defiant scowl. Magister Ranley, Corker's mate of the Divine Eminence vessel, Lady Vengeance. That's all the information I'm giving to any of you lot. So stow your questions, elf. Avem niște opțiuni aici. No, that she must be shocked to find herself telling the divine himself. Ranley, Corker's mate, Lady Vengeance. Da, cu siguranță pot să o fac să vorbească, doar om, after all. Magister Ranley, Corker's mate of the Divine Eminence vessel, Lady Vengeance. A scăpat oare cineva? Ranley, Corker's mate, Lady Bloody Vengeance. Unde e ascuns? Unde se ascunde comoarele pe aici? Teoretic nu o omoară, doar folosesc conversațiile. Ce mă atacă dacă vorbesc cu ea în continuare? Nu? Dacă tot pui întrebări. The Magister pauses, takes a deep breath and... Magister Ranley, Corker's mate of the Divine Eminence vessel, Lady Vengeance. Well, n-am avut răspunsuri greșite, așa că... Get away from him, sorcerer. That's the divine. Well, am intrat în discuție acum. Strength, memorie, am destule memorie. Back away, you have important matters to attend to. Persuasion failed, your persuasion is zero. The fuck? Jocul, ai zis persuasion. Prisoner or not, I swore an oath. Fine.
Jocul mi-a zis că pot să mă folosesc de memorie să fac peste aia, dar nu, persuasion trebuie. She notices you observing her. She straightens her back and sets her jaw in a defiant Trebuie scowl. persuasion 2, cică. Magister Ranley, Corker's mate of the Divine Eminence vessel, Lady Vengeance. That's all the information I'm giving to any of you lot. So stow your questions, lizard. Magister Ranley, Corker's mate of the... The Magister falls silent, but stares at you with unwavering defiance. There's a shift in the Magister's expression, a flicker of doubt. Then... I'm a good Magister, loyal. But Dallas, something about her has changed. She's toying with dark magic, like a common sorcerer. She used to sing to the ship. It let her control it. She had this old book of hymns and incantations. It was only ever in her hands, or else locked away in her cabin at the stern. That's all I know. Ok. You spoke, didn't you? Ha! I knew you would Totuși, eventually. deci au închis-o pe asta aici lângă magistrat? Magister Ranley, Corker's mate. Too late for that now, Red. The bell can't be unrung. Nu puteau să o închidă în altă parte? Nu, trebuie să fie închis aici, ca să nu putem să jufim pe ăsta. You spoke, didn't you? Fine, fie, I hai. knew you would eventually. Unde e Gert? Sus? Magister Ranley, Corker's mate. Magistrul canului, dismay. All willing to fight by your side. Da, păi stăm 3 ore aici. Right. Tu nu știu ce vrei tu de la noi, mai tovarăș. De ce ai vrut multiplayer? Tu ții minte că eu stau o oră și ceva doar să fac un caracter, nu? Și te așteptai să fie tot. De ce te aștept să fie grăbit într-un joc în care e o tonă de dialog și o tonă de role-playing de făcut? Ce te așteptai să întâmple? Get it! Void Slayer, Worm Killer, Godwoken. You have many names. Let's add ship's captain to the list once we get this thing moving, shall we? Eu sunt capitanul? Different melody. I won't let the fallen be forgotten. I'd be no better than Dallas, no better than Alexander, if I just tossed their remains into the sea. Teoretic, da. To think that whelp spawned from greatness. He deserves no better fate than his silent monks. All this blood. Children ripped from families. Seekers ripped from me. He's down there now, guarded like some precious jewel, rather than leashed and flogged like the dog he is. Amazing to think those of us in the Order once assumed the gods were with him, and only him. That was before we found the others. Other Godwoken. When Lucian died, we waited, and waited some more. Alexander never rose to divinity. Then we started to find more like him. Interesant. We weren't the only ones who noticed either. Not every Godwoken we found was alive, and so the Seekers were born. We found Godwoken, housed them, fed them. I loved them like family. I was naive. But let's leave the past in the past and reach for what's ahead. Yeah, credeam că Melody e un Seeker. She's not exactly a Seeker. She's not exactly an elf either. Half demon, Meister Siva says, and I don't doubt it. Yeah, okay. I don't know how Siva came to know her, but Melody's a proper ally. She's not easy to like, but there are times I admire her coldness. Gareth fingers the hilt of his blade. He stares at nothing in particular before turning his gaze back to you. Destinația noastră Driftwood, of este... course. Little fishing village. Not very welcoming, but you'll brighten it up, I'm sure. Got family near there. Not the adventuring types. For the best, really. Meister Siva's there too. My leader. Our leader. She held the Seekers together when we had every reason to fall apart. Why? Gareth pauses, then shakes his head. A mistake was made. That's all I have to say on the matter. Lasă-mă să zic, ai dus un Godwoken acolo și le-ai omorât pe restul? Cred că asta s-a întâmplat.
Think of her as a teacher. The powers of the Seven stir in you. She'll reveal them to you. Show you how to manipulate them. Okay. Keep Lucian close. Bye. Pam, param, param, param. Dar n-am vorbit cu Maladii deja, parcă. Sau vrăjitoare, prefer la altcineva. Nu la Maladii, la vrăjitoare. A witch, that's seeker. Până la urmă, nici mi-ai spus dacă ce era în tabla aia. În blana aia. Loot everything. E o carte. I remember this one. His name was Kerban. His friend's sword couldn't save him, it would appear. Show us the way forward. Deliver us from... Don't go any further, Godwoken. We need you alive. Okay. It's imperative to get the ship sailing. You have to search everywhere. I know what's at stake. But I have to warn you. This ship is alive and dangerous. No shit. She glances over towards a smouldering pile of ash on the deck nearby. Something is nestled within it. Fragments of scorched bone. That was Brendan. When the ship wouldn't answer my call, he touched the figurehead, and it attacked him, without warning. He burned, like he was made of parchment. Her eyes flick over to the smouldering ashes once again, her head held at a despondent angle. Thank you. We were held captive together, on this ship. He kept my spirits up. Now he's dead. Ceva folositor. Nothing. The ship is live wood, that much is clear. But I couldn't communicate with it. The Magisters must have done something, warped it somehow. I just don't know what. There's no time to spare. If this figurehead is connected to whatever controls the ship, then you have to take a look. She sighs. I know. Just be careful. Ok. O să mor dacă ating asta, ca să știu. It's a figurehead. E un bow. E un dragon cu coarne. Deliver us from peril. E sigur, pot să ating fără să... Okay. Before you is a towering figurehead carved in the likeness of a dragon. It looms over the bow, its fangs bared at the open sea. Scholar, you see a mark on the side of the figurehead. It's a living scar, used to be slave elves. At that moment, the ship serendipitously creaks beneath you, almost like it is acknowledging your observation. Lay your hand on the figurehead. Palora explodează în flăcări. Searing pain races up your arm. The ship senses you. It's angry. Keep your hand where it is. The pain intensifies. It's spreading past your arm, across your chest. Your lungs feel like they're on fire. Roland a mințit. Iar. Ups. Wow, știi, când te întrebi lucruri serioase, mă aștept la răspunsuri serioase. Tovarășul. Altfel pot oricând din joc. Hear my prayer. Show us. Era clar că asta o să se întâmple. Deliver us from peril. Da. Ok, fine. Very well. Hilar. No. Mai departe. Dead Seeker. Chiar, mai ai ceva vorbi cu tine? You keep Lucian close. Da. Nu pot să-l țin aproape, e închis acolo jos. Ei, armură. Loot everything. Îmi place că am mai mult HP decât ăla care s-a dezintegrat. Nu, oare Maladi știe ceva? Jules, Simon. Putem să-i luăm pe toți la interogare? We can't get this ship moving, Godwoken. We have every free hand looking into it. Help, if you can. Ai, fucking chat-ul ăsta mă enervează la culme. Că nu pot să-l pun într-o cuție. Cred că acolo e ok. În dreapta până la urmă. Eu nu trebuie să transmit mesare să zic. Help if you can. Da. 2. Our survival hinges on getting this ship moving, Godwoken. Și stupiți sună Godwoken! Acum... Na, shit. Prea jos chat-ul.
There you are. I was just dying to hear them purebreed. Meister is one of a rare. We'd better not leave her. A place called Driftwood. You'll probably find. Lie. Driftwood. Meat cleaver. Acum trebuie să mă uit în dreapta după chatul ăla. Și stânga după chatul celălalt. Chatul streamului. Mai e cineva cu care n-am vorbit pe aici? Sau cineva pe care nu l-am jefuit? Magistrat mort. Dead Seeker, încă unul. Cu e? Gives me loot. Până nu mi-ai spus, în urmă nu mi-ai spus rolul, sau dacă mi-ai spus n-am văzut, dacă ai umblat la podeaua din barcă. Turele. Dead Magister. Aha! Asta de galben acolo, ok. Bun. Nu mai văd pe nimeni să fie aici viața cu care am putea vorbi. Așa că... de intrare. Un nivel mai jos. Wow. Workbench, anvil, workbench. Asta, am să înțeleg că asta e baza noastră pe viitor. I fucking know că trebuie să găsesc o... Să găsesc un monstru. The silent monk leans forward slightly and stares at you straight in the eye. Okay. Back over here. The silent monk leans from... Okay. 1,000 bottles of beer in the moon. Dwarven stew. Yeah, it was mine. Storage chest. Did you hear? Tu, cum ai ajuns acolo atât de repede? Plum. Let's team up, you and me. What do you say? How do, partner? Though I reckon I should fill you in on a few things. Right now, though, the biggest thing on my mind is some candy arse called Lohar, lurking in Driftwood. The Queen is up to something nasty, and he's the best chance I've got of finding out what's what. Aye. But it seems you've no room for old beast in your clan now. You come find me. He drags a... Bye. Bam. Aici bucătărie. Nu, serios? Mi-a dat seama că acolo e bucătărie. Yeah. Melody says if we can get the ship to move, we can go home. Home. Tu crezi asta? All that fighting will be worth less than nothing if we can't get this. E o barcă, pânzele sus și gata. No, barca asta e vie. Now is not the time for a bath. E sigur? You approach the figure and find yourself face to face with an undead skull. Its bone is intricately designed, and a jewel sits on its forehead. Oh, please don't stare. It's tiresome. Am mai vorbit cu el, am mai vorbit cu el. Hai. Am auzit pe altcineva, pe unul de voi, că ați vorbit cu el, parcă? Da, unde ne-am la nivelul următor? La ușă. Pe la ușă. Ce-o zis aia, că a auzit-o cântând, parcă? The door seems like any door, at least at first. Then you notice its unblemished wood. There is no knot, no scratch, no dent to detract from its apparent perfection. The old text, speak of... mystic. You sense something more here, a presence. Place your palm against the door. The wood groans and creaks. A face appears in the wood, tortured and tormented. A six-sided indentation is carved on its forehead, as if a gem or amulet had made a mark there. Salutare, tovarășul Blăduolx. Bine stream. The face vanishes. The thud of your fist upon the wood resonates deeper than you'd expected it to. It turns... Okay. Trebuie să deschise în ordine. Alright. Fine, ia înainte. Hai. Dacă te grăbești. Expert warriors for hire. Lady War. Seasoned in combat. They won't let you down. Living Scar to steal the Lady Shield. Probably can too. Să găsim camera ei, parcă.
Nu te grăbești, sigur? E sigur tu de asta? Eu n-am văzut camere. Asta o fi camera, nu ai altă ușă. No one's ever regretted having extra help in a fight. I'll guarantee you that. Ai stat 2 ore să-l faci. Ok, ce zice harta? Nu foarte multe lucruri. Hai un pic, mai e altă intrare în partea la alta navei cumva? Răspunsul este nu. Oh! Ce-ți? Hai un pic, și cum intrăm aici sus? Eu văd geamurile astea. Hai să dea să băgat ușa. Ok. Workbench, workbench, anvil, workbench. Repair hammer. Asta e camera ei? Nu cred că asta e camera ei, dar ok. Un cover, go! O cutie! Cu nimic în ea. Sovereign's orb. This intricate design orb is fastened with swirls of gold and looks like it costs a pretty penny. The gods bestow health on those who reject material possession. Sure they do. Nothing. Empty as Dallas's heart. Niște chiloți murdari. Cool. Fantastic. Exact ce vreau să văd. Puzzle, au mă. Puzzle. Puț. Below decks we found Dallas' storm. To enter we must get past the door the bad way. Dallas used the living scar to steer Lady Vengeance. Perhaps we can too. Ryan Lee managed to survive told us Dallas sank the ship when it was under her command. We should search for her. Cred că am luat deja asta. For the song, made of elven livewood, the Lady Vengeance consumed by the animal cell. Means to control the ship must be somewhere above. This boat's a treasure. Dallas wouldn't know what to do with her. Sharpie somewhere, nu n-am luat. Magical lizard stuff. N-am idee unde am luat ăla. Eu dat totuși. Deci trebuie să găsim un cântec în camera lui Dallas. În vedere că harta nu... Jocul nu spune care e camera lui Dallas. Nu vezi că o fi jos? Sau sus? Sau acolo? Bă, ne auzi. E camera cu ușa închisă. Mai multe camere cu ușa închise. Specific 2. The door seems like any door, at least at first. Then you notice it's unblemished wood. The wood groans and creaks. The face vanishes. The anguished face appears. Has the 2 doors the other way. Avem un living scar în inventory? Nu mai știu ce avem în inventory. Hai, Roland, hai. Trebuie să deschizi, dar cum? Poți să o atac dacă vrei. Aha! Nu. Tu realizezi că eu n-am avut timp și chef și n-am fost atent la ce se întâmpla, nu? Ca să te unde. Te-a lăsat pe tine să vorbești cu el. You're the Godwoken, right? I am the Godwoken, right? There's something to these doors I'm not seeing. Deci... Nu știu ce puzzle vrei să facem tu când eu am luat un sfert de informații. Și nu știu ce item ai tu la tine, nu știu ce item are Lavrsss-ul la el și nu o să stau acum să uit la toate itemele pe bucăți. Bă, astea cred că l-am luat. Am luat-o, nu, bă, No entry allowed. Please use the port side door. Listen up so I don't have to repeat myself again. I am not an entry door. Fine. Answer the security question. Memorie. Fucking, dacă n-am persuasion, eu nu pot să vorbesc cu niciunul din ăștia. The fuck? Că n-am. The door is still unmarked, though the thud of your... The door is still unmarked. The thud of your... The door stays... Fine. I've got sword
Pe aici. Eu, dacă aveam persuasion, ai persuasion 3, vină la ușa asta altă, că ușa asta altă zice ceva. Enter through the port side door. That won't get you. There's no entry. Nu mai pot să vorbesc acum cu ea, că a expirat. Trebuie să fie persuasion. 3. The wood groans and creaks. A face appears in the wood, tortured and tormented. A six-sided indentation is carved on its forehead, as if a gem or amulet had made a mark there. The face vanishes. The anguished face appears, then vanishes. The door remains closed. Încearcă iar. Să văd dacă merge. Tell the door to open the door. Listen up so I don't have to repeat myself again. Do you? I am not an entry door. Fine. Answer the security Folosește la ce ești bun tu. Current security measures forbid me from telling you that the password is fortitude. Yeah, vezi? Now, answer the security question. Fortitude. The face in the door is confused for a moment. Drat. Enter through the port side door. That won't... N-am idee care e port side door-ul sau nu. Port, starboard. Te ascult, mă uit. Next. The wood groans and creaks. For a moment, you swear a face appears in the wood. A face tortured and tormented, a six-sided shape carved upon its forehead. The face vanishes. Password. The door remains closed. It seems you need more than a password to open it. Ah. Vezi? E surprins că am aflat parola deja? Dar n-am putut să folosesc, că n-am persuasion! Cheats. I warned you not to touch. Nu ziceai că aveai nevoie de ea în viață? Oh, fuck, ce are Lavrsss-ul pe aici? Rapture tendons, backlash, jump over the enemy and stab! Encourage, cloak and dagger, thermal protection, crippling blows. Așa e quest-ul. Ok. Battle some set knockdown, frătar. Nu știu dacă o nimeresc pe ea sau nu. Ok, o nimeresc aici. Să merge doar la inamici sau what the fuck? Ok, doar la inamici. Combat backslash. Move into corn behind enemy and tag while with the leading dagger backslash. Not enough AP. Encourage! Am crezut că i-am dat knockdown. Vreau să o atac ca să, fără să dau un voi, că era toți în fața mea, dar whatever. Ascult. Bruises swell beneath his eyes, and a shallow gash zigzags from his right ear down to his beardless cheek. Unconscious, he looks more boy than bishop. Someone has wiped the bishop's hands clean and folded them neatly over his abdomen. They rise and fall in shallow, jagged swells. A beautiful six-sided gem rests on the bishop's chest, hung round his neck by an ordinary oiled rope. The gem sits heavily in your pouch.
The anguished face appears once more. It dips its forehead towards you and waits. A shudder of pleasure racks the figure in the door. It seems to breathe. All of a sudden, all anguish is gone. It gives you the sternest of looks. I am summoned. Speak the password. Yes, and yes again. The word is spoken. Welcome to the stateroom. Just one more moment, please. He clicks together two halves of some type of gauntlet sitting in his lap and turns his full attention to you. And there. Rescued at last, am I? To whom do I owe my thanks? I'm a prisoner, of course. Do you think I'd be sitting here calmly if I was a Magister holdout? That infernal Dallas woman left me trapped here, too weak to escape. It seems I'm in your debt. Dallas took a particular interest in me and my skills. I'm an expert in healing, crafting, and more arcane practices. She kept me here to do her bidding. Until you took her flagship from right under her nose, it seems. Oh, yes. And she could be a most cruel mistress, I'm sad to report. He extends his arm and pushes up the sleeve. Beneath, the skin is withered and discolored, as if it were magically decayed. She used some form of domination device on me, forcing my hands to do her bidding, and I've ruined them in the process. Ai simpatiile mele? Well, the situation is looking immeasurably better now. You'll hear no more complaints from me. Interesant, adică eu controlat mâinile să facă ceva So cu why ele? don't you tell me all about my valiant rescuers? To whom do I owe my thanks? Victorul Salvator al lui Rivelon, bineînțeles. A lofty take on yourself, no? I suppose time will take measure of your actions. I ought to continue what I'm doing here, unless there was anything else. Ce-a vrut Dallas să faci aici? Oh, cast spells, tinker with relics, meddle with the laws of nature. All the sorts of things power-hungry despots love to do. She had me enchanted dead cat over there, so it would seem alive. Oh. He clicks the gauntlet into place around his withered forearm, his eyes on you the whole time. But that damn contraption that she used on me seems to have fogged my memory. The rest is a blur. Enchanted dead cat, necromancy. No! Necromancy is an unsavory practice, not something to be trifled with lightly. This is but a cunning illusion of my own creation, nothing more. Mm-hmm. Suspect. His face abruptly creases into a smile. But come now. Enough of Dallas and dead cats. You've taken this ship and granted my freedom. This is a happy moment. Atunci când jocul salvează, e momentul în care realizați că Roland n-are încredere în mine să nu-l omor pe ăsta. Ce altceva ai făcut pentru Dallas? I'm afraid I cannot tell you what I do not remember. Could you pass me that copper wire just there? Hold the wire out of reach and say that you want to hear a proper ending to his story. An unseen force yanks the copper out of your grasp. Tarquin catches it and offers you a thin smile. Telechineză. Știm deja de telechineză. Butterfingers? I'm afraid I truly can't remember anything. Now, unless there's something else you want, I need to get back to my work. Nu te cred. I'm doing my utmost to be civil to you, under rather trying circumstances. Why must you push me like this? You already seen him use telekinesis, who knows what else him... Shrug and stay that trusting strangers is a good way to wind up dead, in your view. Well, you're painting me into a corner here, friend. And I don't like to be cornered.
If this one was enslaved by Dallas, then he could still be under her thrall. We can't risk keeping him around. Plus, Roland, ți-am mai spus, nu e obligatoriu să facem toate quest-urile, important e să facem alegerile noastre. Ce vrem noi să facem? Nu trebuie să facem toate rezolvările cum trebuie. Any enemy of Dallas can't be all that bad. Let's leave him to carry on his work. Dar Seekers nu au încredere în el, că Seekers nu știau că e aici, că Seekers n-au intrat în navă, că era ușa închisă. Hai să zicem, doar că Roland vrea să facem toate quest-urile, urmărim toate ghidurile, să fie totul perfect. Nu sunteți ca pe unui multiplayer, ca pe unui multiplayer să te distrezi. Plus că e foarte suspicios, e foarte suspicios. Nu-mi spune că tu ai avut încredere în el de prima oară când l-ai văzut, tovarășul Roland, fără să te uiți pe Google să vezi dacă e bine să-l ții în viață sau nu. He takes your hand in his gauntlet-clad fist and shakes it. There's a lot more power in his grip than his slender frame would suggest. Call me Tarquin. And Da, ai consider me at regretat your mai service. Păi vezi. If there's something he wants to get off his chest, poate să aibă încredere în noi, da. We're barely acquainted. Why should I tell you anything personal? You're only disabled, so to speak. Better if you all knew you could rely upon each other. A fine sentiment. But I have nothing revelatory for you. I am as you see me. Okay, other matters. The gauntlet he's wearing, is it Magister Forge? No! This piece is far beyond what those wretches could muster. This is something of my own design, to meet my own requirements. Okay. The Magisters left me weakened, but this will help give me the strength to carry on my work. Anything he's be willing to trade? În afară de toate. Oh da, nu e Necromancer. Deloc. Black Shroud, Rise Blood. Nu e Necromancer deloc. Elven Swords. They'll do under... Ooh. I'll just necromancy you. Wonder if he can give you insight into Dallas following his time in her captivity. I must admit, despite what she did to me, I can't help but admire her a little. The woman is unwavering. N-am omorât-o. She will break before she bends. Credeam că am omorât-o. So if you should cross paths again, be sure to leave her broken. You will not get another chance. Cheats. Bye-bye, să zicem. Trap disarming kit in a pot, identifying glass, dusty tome. Loot This is everything. written in ancient lizard script. It appears to be a song. It appears to be a song. What's this? I found something. Am găsit o ușă ascunsă aici. Ia, Doamne. Nothing. Big book. Used to read, I guess. Oh my god, serios, trebuie să mă uit în toate astea, că jocul nu spune care ar avea ceva. Ok. Da, am văzut și aia, dar am zis ce jofuiesc totul deocamdată. Acum, când se poate. Sylvia shares lucky charm, what? Ah! Ok, am luat mai mulți bani că Lavrsss-ul mi-a dat mie lucky charms, interesant. Oranges. Grapes. Pear. A glass, another glass. E așa.
Sell everything, loot everything. Ia să vedem. Dar am o tonă de chestii de citit între timp. Read. Send to the Red Prince. If I understand the range right correctly, this verse seems to claim that you can carve a stunning arrowhead from a dude. Worth a try, even if it turns out it's gibberish. Big Bird. What's in the Big Bird? Must never forget that all citizens of the realm have an equal stake in this. Ancient book. Formula and geometry drawings dotted with tiny sums and figures. I guess. 3 columns. In the left column is a series of words in unfamiliar language. The middle column is a series of common words. The right columns are numbers. Okay. Vast. Sell it. Serios? Să dă valoroase toate rufele astea? There was once a brilliant inventor who created a herb called ocupat, but when his wife ate it, her body inflated and suffered a terrible temper. I guess. Damn it, i-am trimis ceva la Prințul Roșu, pe care nu l-am citit de fapt. Ceva carte de crafting cred, tovarășul. It's like terror into their hearts. Ne? Alexander Journal. Nu am citit ăsta. No one can understand the frustration and shame of being the fabled son of a formidable divine. I reach for the souls within ye that spring. And you thought Rivellon was flat? Redeman shows such patience with me when the rage threatens to overwhelm. His command of the source is astounding. He says my talent will soon burst forth like a bound ogre breaking its chain. How fortunate that Dallas does such a fine job of maintaining the divine order on my behalf while I study. Under Redeman's tutelage, perhaps I will be a godwalker in more than name. Ooh, I guess. What's this? I found something. Nu știu de ce am venit asupra totuși. N-am citit argumentul. Eu n-am trimis la Red Prince. Autosort. Ai fost în ușă până la urmă. Știu că dai tu click-uri pe acolo, dar scrie că nu ți greu. Că ai tot timpul din lume. Da, nu trebuie să murăm pisica asta. Cred, poate. Am văzut și butonul. Ai apăsat butonul? Da. Am apăsat butonul până să închis ușa. Tată, ce-i cu pisica asta? I'm a monster. I click and clack as I stalk my prey. My tail rattles like a snake's. I suffer. Throw the cat's head and ask it how it came to be undead. Don't touch me. My very being's a curse. Was Tarquin that wretch, that rat? I ate an ill mouse and passed in my sleep, and the brooding boar brought me back on a log. Me miserable. Are you Dallas's cat? Mumsy? Is she here? Mumsy, where are you? 'Tis I, Booply Bear. I am quite changed, but don't be frightened. That is sent you. She asked you to get a chip movie. You? She sent you? Poate. The cat begins to purr and rub itself on your ankles. Ew. Any friend to Mumsy is a friend to me. I believe the song is around here somewhere. Where you should look? Oh, I don't know. In the direction of over there. Dallas asta e bogată. N-am omorât-o pe Dallas. Sau mi-am furat barca și Dallas e încă în viață în altă parte. Fang the cat and scratch his skeletal neck. The cat purrs, an eerie clicking sound. Tell Mumsy to come back soon. Now that I am but bone, I'm too light to trip the moving door. I'm sure there's a rat back there. Trip the moving door.
Hai să vedem ce e aici. Down! Down! Ah, crap. The Hammer's Bed. Acum știi, e bine. Față de 12 HP. Cât HP avem noi? Avem mai mult. It's fine. Encourage. Zice Lavrsss-ul și apoi o să facă teleport without break and sneak. Backlash. Jump over the enemy, land behind them, backstabbing them for 41 physical damage. Nu pot la ala. Nu pot nici la asta. Da, în primul rând când tot cu asta. Nu pot să fac nimic, că toată lumea e în fața mea. Fine. Teleport! Ok. Și... Crippling Blow. All characters around. Battle Stone. Smash up in the ground, knocking them down. No alike targets. Knock down for 1 turn. Seems nice. Knock down blow by physical. I'm kind of physical. Aha! Well, cred. What? Reportat acolo că s-l ataci la Palora și după a venit fix lângă mine. E bastard. E timpul pentru un play sacrifice. Avem un punct extra. E timpul pentru haste. Să avem mai multe puncte extra. Și e timpul ca asta să te teleporteze din fața mea. Că nu-mi place să-l văd. Physical. Și-o că am pierdut ambruma fizică. Creates toată magia e magic resisted. Asta nu rezistă atât de nimic. Force strike. Este de magic armor. Requires heritage. Resisted by magic armor. Armor of Frost. Peace of mind. Fine. Aha! Cum mi-a făcut backlash când eram în fața lui Lavrsss-ul? Nu înțeleg. Și uite așa o să moare Lavrsss-ul de 5 ori astăzi. Controlez eu și fac tot felul de atacuri ciudate. Knockdown, you know. Burning block by magic armor. Bam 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 ba-da-da. Incarnate champion. Alo. Yes, scaunul meu. Te-am prea prost. Doar de ai făcut, ai bufat? Da. Sau l-ai bufat pe incarnatul ăsta. Mosquito Swarm. Acum ne zic că nu prea a făcut damage la ăștia. Ne-am dat armura fizică, doar în rest. Aș backstab sau... Flurry! Odată, not enough EP. Acasă. Bam, bam, Bless. Ce face Bless-ul? Nu, o să vedem. Eu. Blessed. Accuracy, dodge, fire resistance, poison resistance, man. Am și uitat să mă uit la ăștia, să văd ce naiba sunt. Rezistent la aer, 30%, rest, nimic. Deci nu o să electrocutăm, o să le dăm cu tentacule! O să le dăm cu tentacule! 41 earth damage. 89-94 fire damage, winter blast. Cred că o să winter blast. Shield. Dintr-o dată foc. Peace of mind. Trebuia să dau mie peace of mind înainte să fac toate astea, dar prea târziu. Dar mă gândeam că incarnatul tău e rezistent la foc, nu?
Da, nu, e vulnerabil la foc. It's fine. Nu e personaj principal, deja contează. E doar un summon. Oh, l-am văzut pe vas să folosească arbaleta în sfârșit. Dar ai full HP. Guards or victims? Bine, al tău era full HP. Both, I fear. Shadow Essence. Oh, Shadow Essence. A logbook. I-am telechineză, cred că mai am o telechineză. Read the logbook. Madam, as requested, I have carried out thorough trials on the impish pyramids and have drawn the following conclusions. Using one pyramid teleports you to the other. Yeah, ții minte asta. Connected entities will follow whoever has initiated travel. You can use a pyramid while holding it in your hand or interact with it while it rests on the ground. Touching a pyramid isn't sufficient to use it. One must access its other functions by another method. This is all I have discovered, thus you may assume this is all there is to discover about this particular race. Tarkin. Tarkin e mincinos. Ai găsit o piramidă pe aici? Da. Nu vreau să iau pacajul ăsta. Pachetul. Înainte să plecăm, piramida de teleportare. This looks like a teleporter pyramid. It could certainly come in handy. You receive a teleporter pyramid. These pyramids are linked to each other. Open inventory to teleport to its partner. Ai luat-o tu pe cealaltă? A jar of mind maggots. Iar cu spoilere, măi. Eu am cu ce să teleportez, Lavrsss-ul nu cred că are. Că mânușile de teleportare sunt la Red Prince. Lavrsss-ul se poate teleporta pe el. Din ce știu eu. Mai e ceva pe acolo pe sus? Mai e ceva pe aici pe sus? Hei yo! Am un inventoriu gigantic. If I understand it, a book. The book is done with beautiful calligraphy in unfamiliar language. Okay. Thousand bottle of beers on the wall. Thousand bottle of beers. Intestines. Me. A jar of my maggot. Yep. Du-te la Tarkin să cumperi kit mai mult. Stai să văd dacă am... Dar poți să lași pe mai tură, n-avem nevoie de gear după cum ai văzut. Deocamdată, lasă pe mai încolo. Eventual, empty potion plate. Selected two-handed. Eventual jefuiește, eliberează tot ce eliberează pe aici. Ce cu butoanele astea totuși? Hai, deschidem ușa. Ok. Purple necklace, violet diamond. Empty potion bottle. Plate gloves. Deci chiar nu cred că e nevoie să luăm gear mai bun deocamdată. Și putem să mai facem level up, să luăm gear pentru nivelele noastre. Între timp vinde toate tablourile astea. Allies for hire. Amulet of the Rose. Am impresia că ăsta ne trebuie la ceva. Poate. Metal stone. Asta de lui Silvia. Parcă. Inventory management.
Yes, I've got listen. sword fighters, mages, archers, all willing to fight by your side if The Black Ring have long studied the... Nu. Nu știu de ce folosesc ăstea, nu mă interesează. O perină. Ia auzi, mă. Avem o perină. Mage's God. What the fuck? De ce e mai bun ăsta decât ce am eu? O să pierd în aer totuși. 740. Fine. Fucking fine. Inventory plin de chestii care nu prea mă interesează. Apă, aer. Set blinded, nu-mi trebuie asta. It is fine. Silvia. 24-16. Geomancer. Silvia are Geomancer. Whatever type of companion you need, I can provide. Loose blank. Nu, n-ai... Bârna asta n-ai deschis, erau niște poțiuni, ia, tovarășul. Bârna de care vorbeam. Pe care nu le-ai luat. Sebil e... Add. For security reasons, please keep this door closed. No. Refuz să țin ușa asta închisă. Refuz. My. Look what the ship's cat dragged in. Tu o să fii supărată de fiecare dată, băi, You Sibyl. were on that luckless lot of timber that met with one tentacle too many, weren't you? Oh, but you've come a long way, just as I have. Rather boring sometimes to travel by oneself. I'll think by about all it. means, I'm not going anywhere. Cum am inventoriul meu? E un pic mai ușor. Hello! Got that Magister to talk? Oh, good work. I knew she'd crack eventually. Good luck getting any... It's fine. Bishop Alexander lies bruises. Someone has wiped the bishop's wife. Ja, e nimic interesant acolo. A young woman shifts her weight between her feet as though swaying her hips to an imaginary beat. She rubs her forehead, her face tight with concern. Her eyes roll up to meet yours, their great black pupils, greater and blacker than seem natural, expanding further as they take you in. She smiles. Hey, it's you! Well, we meet again. They told me you'd mosey your way down here eventually. Okay. Malady, the Seekers. They said you and I had something in common. That we're... God-walken. Is it true? You're like me? Oficial, doar că nu mere. Sper că ai început cu tablourile prima oară la vândut înainte să vinzi altceva. Yeah, you've been told as much, and you have an interesting new power to prove it too. Same here. It's so nice. Not what I was expecting, considering, well... Eu cred că tu ai luat un mod care schimbă caracterele în loc să iei un mod care îți dă mai multe opțiuni de customizare. Cred că asta ai făcut-o. Că poza lui Lowe arată complet diferit de cum arată ea aici. Ce-ai făcut, Roland? Ce-ai făcut? What do you mean? Right. Well, I'm a host. Always have been, probably always will be. I'm never alone in my head. Spirits visit, wanderers, sprites, demons, ghouls, disembodied mystics. Cool, fantastic. You name it, I've chatted with it behind my own two eyes. I'm only hosting one right now, though, and it's a real piece of work. Okay. Malady said I should have met one of the gods when I had my vision in the Hall of Echoes,
but I didn't. I met it. It. That sounds very serious. Whatever is possessing her is powerful enough within the realm of the gods. I know. It's really... special. I don't know what this thing is, but I'm gonna get it the hell out of my head and make it sorry it ever came knocking. Okay. What's your deal? I have spoken with one of the seven themselves. You intend to be their champions, but trying to survive. Harder than it ought to be, isn't it? You know, I never was much of a solo artist. Want to find out what comes next, you know, together? Good idea. Hey, wait a sec. It looks like you have all the company you need. Till then. Hai, îți pierdut complet barca asta. M-am pierdut prin bărculiță. Mă scuzați. Care era acolo, am trecut pe lângă ea. Nu înțeleg obsesia asta cu a pune capete de ceva pe pereți. Galley, workbench, bench. Cred că Roland s-a uitat la AFK. Beer. Nu știu. Casper. Have a look at your waves. Din nou, nimic interesant. Casper are bani. Dacă ești interesat de el. The Beast. The Other Beast. Un cufăr pe care nu l-am investigat până acum. Fantastic. Știi ce? Dacă tot le-am pe ăsta la mine. Da! Dans. Cufăr gol. Foarte bun. Mai bun decât bun. Let's go, Batman. Sper că nu cumpăr nimic. Și doar vinzi ce avem. Bucket of water. Hello. I won't be able to. Shut up. Suntem milionari. There you are, dying to hear them pure breed. There must be some way to Ok, mai avem ceva de făcut pe aici sau mă duc să vorbesc cu barca? Teoretic. Că n-am citit încă cântecul. Cloud. Hai că mai avem de vândut. Vezi că era ăla în mijloc. Giblets. Ăla de vindea chestii de necromancer. Aici ne merge asta. Hear my prayer. Show us the way forward. On the disc of 9, Deliver us subscription. from Round 1, noble peril. staff. Purging applied to sorcerers is all typical. Round 2, noble staff. Purging applied to non-sorcerers is all death. Round 3, modified staff. Type A. Purging applied to sorcerer is all typical. Round 4, modified staff. Type B. Purging applied to sorcerer. Result dead. Handwritten note curls across the bottom of the page. Need stronger relic. Technological modification. Failure. Pray to you for my seeker brethren. Show us the path to salvation. Sudden diary? Sendelius, pray to you for my seeker brethren. Show us the path to salvation. Citim aici în liniște.
Today is a momentous one, so momentous, in fact, that I have decided to start keeping a diary to record my time under Lady Vengeance, that one day, should I have a family, my children and their children may know my small involvement in these momentous times. So to begin, today the Divine Lady Dallis, Hammer of the Order, arrived on board. She swept by all in her momentous gloriousness, and I fancy that she glanced at me a tiny smile. I fancy that as she glanced at me, a tiny smile twitched at the corner of her mouth. The hammer smiled at me, possibly. Then she went to her stateroom, and there she spoke to the doors. I did not hear the whole of the conversation, but I believe she spoke of the principle of fortitude, which is, of course, an important part of both theaters of the order and maritime construction. Deci aici cumva puteți să afli parola. Interesant. The door seems suitably inspired and open for her. She glided inside, and we have not seen her since. A momentous day. Orders. We have orders. The ship is to see action. An evil band of rebels has landed on the island, and we are to destroy their ship and perhaps them too. Tomorrow I shall recount the story of our glorious victory. Fortitude is the key. Fortitude shall open the door. Yeah, I gathered. Salutare, tovarășul Max Gaming. Bine venit la stream. Magister Zaire, ensure you have the... Tot citit pe asta? Fine, dăm să dispară. Că nu mai vreau să le văd. Knails, Medicinal Journal. Am citit și pe asta. Salutare, tovarăși dragoși. Bine venit la stream. Magister, nu mă mai interesează. Întrebarea mea este... Unde naiba am pus cântecul ăla? Cred că o fi luat Silvia. Poate? Nu. Was in backpack? Alexander General, Strike Terror, Tender Hearts. Quest item, totuși? Magic Pockets. Ce că le-ai luat tu de la mine? Aia vrei să zici? Teoretic e închis inventoriul meu. Nu știu, poate. Cred. The figurehead looms ahead, continuing its... That's what it's good now. Nope. Ale voastre sunt închise. Sindelius, hear my prayer. Ne, se pare. At that moment, the ship serendipitously creaks beneath you, almost like it is acknowledging your observation. The deck beneath you groans and trembles, like the ship itself is awaking from a slumber. Holy a shit. deep sigh emerges, unmistakably the sound of a living being. Hello. You are not the witch. You are not Dallis. You sang the song. Now you must decide my fate. Are you to be my new master? Perhaps lizard blood does not truly run cold then. Thank you. But I cannot be free again. Not truly. I am a vessel and must be guided. Let me take you wherever you wish. We can depart as soon as you are ready. Ask. I am here to serve in all ways. Ce som e? Asta este contribuția mea la stream, tovarăși. Stream-ul și fapt să zic că mi-e somn. Sacrifice must be made willingly. Our home was stolen from us. Magisters destroyed our way of life to end the war they started. Then they uprooted me and they tore me apart and turned me into this.
Monstrosity! The creaking of the ship eases into a contemplative silence. Once, I was an elf. I passed away and was reborn as an ancestor tree in a beautiful forest surrounded by kin of both flesh and root. But that time has passed. I saw that forest reduced to a dead place. Then I was taken away. My memories were lost like the leaves from my branches. Interesant. Știam că elfii devin copaci când mor. Yep, gata, go! Away! Of course. Wherever there is sea, I will endeavor to bring you. Consult with your companions and set a course. Weird. A slow, toothless smile stretches across her face. To driftwood, then. To driftwood. It Sounds most like there might be much further certainly is. Forward. Ready. You may be unable to go back. With the sun on their backs and the wind in their sails, the God-woken watched Fort Joy shrink behind them. But their capture of the Lady Vengeance had not gone unnoticed. Pirates! Iar vi maidens, ready the sails! I respect your metal, sorcerers. You steal my ship, kill my bishop, and ally with demons, but you have no idea what you're really dealing with. Sperați pentru noi, so... We are ready, mistress. I guess. Yes, but are they? Complet total până la capăt. I swear, mistress. I creaturile swear alea? they'll perform admirably. Load NG42. Very well. Show me. Prefer ceva mai bun. Goodbye, O bazooka. sorcerers. Ah, gata să plece. This is my ship. I won't see it taken from under my feet. You, act! Yes, mistress. Am rip tot sal... Oh, for the love of the void. Tot ajutorul nostru. Tot Listen up. sorcerii. We can't win this Secret, one, de but I fapt. can get us to safety. You'll need to buy me time. Show us what you can do, Godwoken. Godwoken? Parasites, rather. Hei, n-ai cum să auzi de la distanța asta? I'll take care of it, mistress. Cred că și magic cloaked figure-ul ăsta e Godwoken. Great, beautiful blaze. Stop that elf! Her sorcery must be silenced! O, avem Lavrsss-ul aici. Lavrsss-ul zice că poate să facă. Lavrsss-ul n-are haste, n-are nimic de haste, nu știu luat. Alright, am văzut să fac un backlash după aia ajunge. Ah, ok. Acceptat. Apoi o să dea... Battle Storm, ca să-i dea pe toți ăștia, teoretic. Ups. Știu cum ai spădat butoiul ăla, dar ai spădat butoiul ăla. Battle Storm e un singur damage. Știu ce-mi bat. Vreau să plec de aici totuși. Să mai dau un foc. Rip armura magică al Lavrsss-ul. Și... Încer? Double protection. Burning. It's like a bomb in my belly, ready to burst. What? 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 Ce? Sacrificed. Haste. Ah, păi ăștia ziceai să-i teleportăm. Nu mai am ploaia, ocupat oricum.
Dalis! Vino și vizitează-ne. Cine știe? Hai, Dalis! No, fuck! Am dat attack, nu să dau examen. Silent Watcher. Ah! Na, prea târziu. L-am teleportat mai aproape pe Dalis. Da. Și o să fix în partea altă tot incendiul ăsta. Adică să spui că nu putem să-i omorâm pe ăștia. Ok, poate pe Claw Figure la care mie... Ăla are mai multă viață decât Dalis, deci cred că ăsta e Godwalking ca și restul. Dar da, am dat click, eu nu să dau examen, am dat click de dreapta pe ei. Am dat attack. 20% rezistență la aer și pământ pentru Weaponize Monk. Silent Monk-ul n-are nicio imunitate. Geist-ul e 30% protecție contra Fulger. Claw Figure-ul e 200% rezistență la o travă, 20% la apă și aer. Silent Watcher-ul ăsta 40% rezistență la foc, 20% la o travă. Și hasted. Ceva care dă ulei. Silent Watcher. Ce fac? Ăștia poate să miște prea mult. Garrett! Nu mai teleportăm noi pe ăștia departe, că ăștia pot să sară într-o parte în alta. Sunt prea mobili. Ok. I s-a dus toată protecția lui Lavrsss-ul. Aha! Ok. Nu știu ce vreau să fac. Primul aș vrea să iau niște... Și să sar la 100 de pe aici. Ok, deci mi-a dat 2 de protecție înapoi, ăla ne-a dat rău. Flurry. Knife. Physical armor. Are. Drop your tendons, I guess. She crippling blow. I need more time. Hold them off. I need more time. Yes, You will yes. not take me again, Dallas. Oops. Hi, turn. The Lady Vengeance does that. Let's see how it suits you. What? Why am I on fire? Fine, îmi pun și unde protecție, că văd că trebuie. Uno Vengeance. Ok. Salamon con la fragmenta. Ajung până acolo sau? Așa spoți. Fără să lovim pe Lavrsss-ul, vreau să dau niște tentacule. Worm Terror. Vetted characters can add move or teleport and receive poison damage each turn. Ăștia-s rezidenți la o travă, dar nu se pot mișca, teoretic. Cred.
Damage is based on your level, resisted by magic armor. Whatever. Da, toți vor să ne dea foc nou, se pare. Ow. Bitch. Interesant. Vreau să iau un câine lângă tine, ca să știi. Vezi, dacă ăla pe care te-ai purat, data viitoare să te teleportezi mai aproape de ăia din mijloc, unde sunt toți în tangle, ca să poți să dea un fireball la toți. Înghesuiește-i pe toți odată, că e o magie care face atac zonal. Mai aș fi preferat să iei pe arcașul ăla deasupra mea, dar fine. Arzi, te rog. Pisica! Nu pisica! Soulbound. Cine a summonat o pisică? Și de ce? Red Prince-ul? Ok. Oh, câinele ăla. Mi-a plăcut rezultatul ăsta în care tu ai teleportat câinele jos ca să-i dai foc și câinele acum umflă care să-l sus ca să te arunce pe tine în aer. Vezi? Ai uitat că cățelușii ăștia poate să sară jos, sus. Iar Lavrsss-ul tot ia damage. No, no, no. Don't stand the sorcery. Burning. Oh, it's like a bomb in my belly, ready to burst. Physical armor. Tu nu mai ai physical armor. Dai! Stuck on crossbar, but it's strong enough. Can't backstab. Get over, don't stop. It's working. Damn it! Nu știu ce mi-a făcut, dar mi-a făcut ceva. Decaying. Healing spells and potions will damage you. Not that big of an issue. Ia uzi, mă, ăsta îl trebuie de foc, nu? Rezistență... Ah, da, rezistență... Da, ok. Ce rezistență la foc? Sau de la viu. That's dog, that's in bold. Thank you, bold! This is by magic armor, ăștia toți sunt mai... Nu mai are. Nici ăla nu mai are. Well, la vreți le-mi pare rău, dar știi cum e. Sacrificii pentru națiune și așa mai departe. N-am vrut să trebuie vindecat tura asta că mers. Probabil. Dacă nu îl vindec eu tura viitoare, dacă mai supraviețuiești în tot infernul de acolo.
mi-am folosit teleportul la început de bătălie ca să o aduc pe Dalis jos. Încă 2 ture. Am în vedere că l-a dus acolo de bunăvoie și nesărit de nimeni. Cred că degeaba l-aduc jos. Să urce înapoi sus cu abilitatea pe care o are el și câinele ăla. Salutare, tovarășul campionilor, bine venit la acel incendiu. Barca noastră nu-i din lemn, nu-i periculos să avem dita mai incendiu până la bărcuța noastră. Arcașul, în schimb, pare ocupați de ani după mine și nu face mare lucru arcașul al lor. Să duc ăștia la mala de iar. Pisica agresivă. Ok. Și asta damage la toate. Electricitate, o travă, tentacule, foc. Ok. Lavrsss-ul e ocupat până când? Target is out of sight. Ah, fuck, serios? Lavrsss-ul la limită în afara? Eu nu mai am haste. Bună mea, ok. Baza aia, că trebuie să trec cu toată zona aia. Asta îmi trebuie o treptare pentru mine. Chain lightning! Ah, da, și source points pe care n-am. Dar ce mi-am folosit source points, mă? Pe tentacule cumva? Și nu știu. Poison darts. Eu nu mai pot să văd mare lucru de aici. Mă enervează. Decaying, hasted. I guess, mergem până în capăt. It's fine. Magic armor. Aha, nu mă mai vezi. Cred, poate. Nu l-am văzut încă e electrocutat. Se stinge de la ploaie. Da, zice că asta e foarte ploaie, mai degrabă zice că e abur. Să stinge când ajunge să scufundă barca, da, poate. Am vrut să se miște târziu. Cercul de protecție restaurează armura la toți sau doar nouă? Monful ăla. Ăla este mort. Watcher. Nu mai sunt mulți în viață, în afară de ăia doi magi periculos. Eu te-am pus să te pui acolo, puteai să te ascunzi jos, că erau intrarea fix lângă tine și făceai magie acolo. N-are o să stai în public să te vadă toți că faci asta.
Aha, ai ratat. Ok, Lavrsss-ul trebuie... Alternativ, Lavrsss poate să face backstab-uri. Ok, încă încercul de protecție. Tripling bow, all around, implementează flurry, battle stomp. Flurry 3. Throwing knife, backlash. I am behind it. Encourage, fine. Cred? Pare să vin în spate. Ok. Deci n-are rost să o atac pe aia. Puteam să-mi omorâm atunci. Trebuia să spui să mă concentrez pe alții. Ca să facem XP-ul lor. Ups. Am ajuns între dimensiunea de între dimensiuni. Trebuia să zici și tu, să nu-ți bate capul cu ăia, că n-are rost. Like the place you grew up. Old memories begin to well within you, but the sweet sour smell of decay suddenly punctures them. I've been here before. A faint creaking sounds in the distance. You want to the remember. smell grows stronger. It closes in around you, creeping into your nostrils, through your lips. Then, suddenly vanishes. Now you smell... Trebuia să mă gândesc că așa o să fie. Că dă. Așa e de fiecare dată. Când vin amicii ăștia care sunt considerați importanți, vin odată și tu scapi de ei, cu toate că te-ar omorî altfel, dar trebuie să scapi. Tropuri, în alte cuvinte. Clang, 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 clang. The whole of echoes, I guess. Nu știu ce am frame-uri mai puține pe aici. This character can see spirits. Vroge, God of Orcs. I don't... Amadia, God of Wizards. Really? Where's my God of Elf? Tight coils wrap Tyr Sendelius from head to foot. His still face is set to a glowering sneer. Da, tot la fel. Cursed tendrils tighten around Zorstissa. Her lips are moving, but no words seem able to escape her lips. And the lizards, kind of imps. A small, stout imp winces under the countless cursed threads that bind her. The red. Nu este. Before you hangs a great ethereal orc, his face twisted in a knot of pain as cursed tendrils constrict him. Ever-tightening cursed branches constrict the great dwarven god Duna. His eye... Amadia hangs before you, her face cut and bruised, her chest barely moving. You think you see a tear run down her cheek. You lean in. That's no tear. It's sauce. The shimmering liquid is seeping from her wounds. Source. Ralik hangs limp from the tree, cursed branches constricting him, snake-like from foot to shoulders. His helmeted head hangs slack at his side, but a barely audible... Hurry! Hurry! Îmi redau bless. Ok. Dar dacă nu merită. Dacă nu mai știu pe unde mi-e blessul meu. As he regains consciousness, Tyr Sendelius frees an arm from the tendrils that bind him. He clutches at the coils, but cannot rend them apart. Curse these snakes! Curse these binds! The others too? Am I the first to wake? It doesn't matter. There is no time. You must leave this place. It's too dangerous. What happened? It struck even here, in these halls. Invisible it creeps.
The void. The void. It is here. The cosmic spider ever weaving its webs. The void is coming for us gods. Coming to drink us dry of our powers. We stand no chance. Not here. Is he afraid? Yes. I, the god who created you, tremble. Soon the seven will be nothing but morsels in the maws of the void. Okay. Unless you do as I bid you. Do what I blessed you for. You have already set loose some of the powers locked within you. But there is a great well of possibility as yet untapped. You cannot stop until you ascend to the highest heights of your power. Okay. You cannot stop until you become divine. Okay. Like Lucian, you will be called to unite the powers of the seven against the void. Like Lucian, you will lead our proud people to preeminence. But unlike Lucian, your weakness will not lead you to foolish failure. So that is the grand plan, do as Lucian Either wanted. a new divine rises, or the world falls prey to the void. One of the Godwoken must become the new divine, and that Godwoken must be you. Must it? Adică trebuie neapărat să devenim nou divine? You are my champion. So set off in pursuit of divinity. Will Divinity save me? He's a defeated god. But you are an undefeated Godwoken, ready to unite the powers of the seven. Now hurry. Get out of here before... It's here. The spider's here. Oh no, păi nu vine lui. Go! I will find you. I'll be in... White-hot cold pierces your heart like a blade. You are frozen to the spot. The burning cold pumps through you like a curse, and then... Whoop. I'm back. The Lady Vengeance. Chapter P1. Where is everyone? There is nobody. There is no... Well, teoretic cineva trebuie să vorbească și cu... God of Humans, I guess. Cineva trebuie să vorbească și cu Lavrsss-ul. As the cursed branches... Are we the first? The others, do they... He strains at the ethereal ropes that... You must make haste! I am bound, but not defeated. Not yet. If he could be so easily subdued, he's no god of yours. True might is not what one defeats, but what one withstands. Do not forget yourself. You are still my champion, my chosen. Îl sabotăm pe Lavrsss-ul acum la final. Îl facem un necredincios, un păgân care renunță la zeul lui. I have survived our enemies. You must do more than that. Ready, since you last met, you're ready. You are like me, proud, headstrong. But believe me, there is a great deal more you must learn yet. You have already unleashed some of the powers locked within you. But there is a great well of possibilities still on. You cannot stop until you ascend to the You cannot stop until you become divine. Îmi place că Lavrsss are mai multe opțiuni decât mine. You are growing stronger by the day indeed, but you do so for yourself, not for the cause of a dying god. He opens his mouth to respond, but stops and tilts it. I hear the void. I hear it calling. Rallick's face twists in white-hot cold. Fac un păgân de Lavrsss. Asta se întâmplă la Lavrsss, când nu vii aici. Păgâni! Păgâni! The same troubled look is visible on each face. You've seen the gods beaten and defiled, strung up as a warning. The voids did that to the gods. What chance do the likes of us have? I mean, come on. The void's been defeated plenty of times. The void's been defeated plenty of times. If that's what did this to the gods, then we have to seek out the means to stop it. Și Lavrsss-ul, bineînțeles, ura lui pentru zei. The gods are dead. Long live the Godwoken. If the seven should indeed come to nothing, Că probabil era I'll be legat ready de to mine, take their place. Da, de ce nu? Take their place. Look, we have a bucket. Ba-dam! Hello? Ce conversație, iar? Iar? Ok.
It was all a bit ominous, wasn't it? With the divine dead and divinity itself dying. It seems we have no choice but to venture forth and, for lack of a better phrase, save the world. Bit of a bother, if you ask me. I had other plans entirely for the weekend. Gata, atât. Okay, fine. Talk to the boat, I guess. Hello, boat. This place is strange. I cannot bear you away from here. You must find other means so that we can leave. By what means you'll be able to get out of here? The one who brought us here. The demon that wears the face of my kin. Only she can set the course back to the land of the living. She is here still. I can feel her. What happened to all the others who were on board previously? Death washed over me as we entered this place. I felt many lives extinguish in a single moment. But others still draw breath. They are sheltering below decks. Take your leave. Okay. Ba-da-da. Ba-da-da. Wait. What? Palora au murit. How? It's still there, Quercus. Do you think... Nu știu ce scriptura ai făcut, eu cu ăsta nu pot să vorbesc. Ask away, Shield. Oh, Quercus, it wants answers. As if it is the first creature to ponder the big questions of the universe. Da. What tree did the great acorn fall from? Where did that tree come from, if not a greater acorn? Could you build a nest great enough to store the great acorn for the winter? Some questions have no answers. Quercus, why is that so difficult to understand? The great acorn will come. It will destroy the world, and squirrels will reign supreme forever. I fail to see what's so difficult to grasp. Indeed, Quercus. Let's be off. Da, au murit lângă tine acolo sus, când a sărit creatura aia și o detonat tot. Da, aia. Deci, e numai vina ta, ca să știi. Tu ești vinovat că a murit. Teoretic putem încercăm iar bătălia aia. Și de data asta încercăm să-l ținem în viață dacă chiar vrei. Bucket of water. Da. Downwards. Anvil. Îmi place că stai încă în viață. Where is everybody? Dead. Cred că asta ceva de deoarece. Everybody be dead. Not a soul down here. Just stillness. Fantastic, toți prietenii noștri, nu erau prietenii noștri, că abia am cunoscut-o murit. Excelent. Mai bine stăteam și luptam acolo, decât să trecem până vid. Wow. Sabile's spirit watches your approach like a spectator on a beach watches the waves roll in with a soothing inevitability. There we have it, don't we, dear? The final die has been cast and it's come up wanting. Better roll. You have what you hope for you still live. Deci toți
companionii tăi viitori. Dacă nu-i alegi, mor, I guess. Forsake me now. Go hence and give chase to your mortal desires. Okay. From death, let me be death. Dacă n-ai lăsat o bucată de carne, aș cam vrea să măcar să gust un pic din tine, să văd ce vise aveai. Still hear it. It's still there. It'll never leave me alone. It'll never leave me alone. She clenches her ghostly fists and sets her jaw. Find it. Destroy it. Make it leave me be. Okay. It's so cold. I haven't felt cold in centuries. What happened? I just remember... Oh no. No, that can't be right. I'm afraid it is. You are dead. This is wonderful. What a fascinating experience. And I will be able to spend eternity studying you creatures. Cum adică you creatures? No more having to watch from the shadows. No more having to walk mysterious social tightropes. The skeleton pulls a notebook from the folds of his robes and starts scribbling. As you walk away, you hear him muttering about Observations on the Mortal Races, Volume 1. Volume 1. Mai e un dwarf acolo. She'll do it now. She'll never stop. She'll never stop. Trist, dar ce să faci? Asta e viața. Oh. Melody. Este țigă în viață. There's no time. I can't hold us here. Brace yourself. This might hurt. A lot. I'm ready. The chill of the Hall of Echoes clung to the Lady Vengeance as it returned to the shores of Reaper's Coast. The Godwoken were alive, but what of the gods? Nu sunt zei dacă pot să fie prinși așa ușor. Ușor din punctul meu de vedere. There are no gods of mine. Dar mie mi-a dat opțiunea joc să zic asta, așa că trebuie să-l folosim. Să-l forțăm până la vrut să facă astea. Pe Silvia. Din păcate, cred că aici terminăm pe ziua de astăzi, că sunt prea obosit. Ne salvăm, terminăm, nu știu, dacă Lavrsss-ul poate mâine, nu prea îmi place în 2. Am nevoie de încă cineva, în 3 e mai interesant. Dacă Lavrsss-ul poate mâine, o să dăm Divinity mâine. Melodia aia sună foarte cunoscută. M-au auzit ceva foarte asemănător. Alternativ, mâine probabil o să fie un pic de FTL, dacă nu putem să dăm Divinity în 3. Mulțumesc de vizionarea de Lavrsss. Bine, nici mică să nu s-a cărcat. Ne auzim data viitoare. După ce terminăm aici cu dialogul. As your eyes adjust, you realize you're still aboard the Lady Vengeance. A gust of fresh sea air caresses you, and warm sunshine prickles your skin. One moment, please. Just a moment. Okay. Un moment, 2 momente, 3 momente. Caracter cu povesti. Tu ai vrut să mergem acum, să nu mai stăm să explorăm. That racks her body. At last, she sneezes and expels a glob of something shiny and silver onto the deck. It wriggles quickly off the siding and plummets into the sea with a splash. You? Better. Let's not do that again anytime soon, Well, we needed to escape, didn't we? So I took us the one place I was quite certain Dallas couldn't follow. I suppose you recognized the Hall of Echoes from those visions you'd had before. Realm of the dead, realm of divinity.
I do hope you learned something useful on our little field trip. Da, să nu mergi niciodată acolo, că oamenii mor, fără să lupte măcar. Desperate how? I see. So, your god seemed uncharacteristically frightened, told you the void was coming, and that only you could ascend to divinity, after which you felt a cold deep within you. Da, așa, ăsta e începutul psihozei. Well then, it sounds like you need to ascend, doesn't it? And quickly. She inspects her fingernails with great attention, then looks up at you from under an arched eyebrow. Mă, dar vrei să spui eventual că avea multe side quest-uri de Did făcut, nu? they mention how you were meant to become the next divine? Oh, what confidence you inspire. Luckily for you, Mama Malady is here to help. Really? We already know you can bless, but as far as I know, you can neither see source nor take it as you see fit. I may not know much about divinity, but I do know that any god-woken worth their salt will know how to perform all these oh-so-fantastic feats. You need to go see the Meister. As have I, but not in the ways a true god-woken can. Forget those ghastly little jars and wands to which small people must resort. You ought to be able to see and speak to the spirits that wander our realm, and you ought to be able to extract the source they leave behind, too. All this just by your little old onesie. No devices, no gimmicks. When you're done, you'll be able to amass and unleash quantities of source so great that Lucian himself would blush. I quite look forward to seeing it. She's got one of those things in Driftwood, you know, the building where people go and they do things inside of it. Home, that's it. She's got a home in Driftwood. Give me your map. There you are. Tell her I sent you and she'll handle the rest. You're at the beginning of a long journey, Godwoken. Long, but exceedingly interesting. Now, I must be going, and so must you. Shopping. Our faithful little sloop, of course. We can all ride together. Won't that be terribly fun? Before you go, if I'm not back by the time you find out where our journey takes us next, you can call me back here. Tell the ship. She'll know how to summon me. And in the unlikely case you don't manage to do whatever it is you'll need to do to become what you need to become, you could call me, but I would be grateful if it doesn't come to that. În fine, acum hai să terminăm, că nu mai pot. Așa că te rog să aveți jocul. GG! Good game! Mulțumesc de vizionare, tovarăși! Ne auzim mâine la, cu siguranță, un stream. Vedem dacă Divinity în 3 sau un pic de FTL. Săptămâni, zilele astea următoare, să vedeți un let's play de Panzer General 3D cu germanii, campania cu Rommel. Arvin. Rommel. Și, da, Divinity 2, nu știu, când ne adunăm iar 3. N-am vrut să-mi cam prezecupat, dar vedem. Mulțumesc de joc, tovarășul Roland. Ne auzim data viitoare. Ai salvat? Salvează! La revedere, tovarăși! Seara de weekend, de vineri plăcută și un weekend plăcut! Adeună!